Salutare și bine ai venit la un nou episod de Financial Guide. Numele meu este Eduard Palincaș și din câte v-ați obișnuit, întotdeauna vorbim despre subiecte interesante. Bineînțeles, ne concentrăm pe finanțe, pe bani, pe siguranță financiară, respectiv și pe antreprenoriat. Astăzi am ales să discut în general despre videourile pe care le-am făcut în ultima vreme, pentru că consider că aceste subiecte sunt destul de importante. Știu, dacă sunteți pe YouTube sau dacă sunteți și pe Facebook sau mă urmăriți pe Instagram sau pe TikTok, că există posibilitatea că mai multe persoane sau multe canale să găsiți subiecte despre finanțe, despre investiții, despre produse financiare, despre general tot ce se întâmplă în acest domeniu. Dar ce în schimb trebuie să recunosc și eu, că și eu urmăresc foarte multe canale și foarte multe materiale interesante, chiar din mai multe țări, da? Din Germania, din Statele Unite, că nu toate conceptele și nu toate soluțiile sunt aplicabile și în România. Știu, pe de o parte, că mulți dintre voi care poate mă urmăriți, trăiți în străinătate, aș recomanda să urmăriți sau să vedeți ce fel de produse, ce fel de piață financiară aveți în acea țară în care locuiți. Pentru că dacă voi urmăriți canale din Statele Unite, unde îmi vin și mie întrebări că dacă există asemenea produse în Europa sau dacă există asemenea produse în România, din păcate vă pierdeți timpul, nu numai că vă pierdeți timpul, vă amăgiți cu niște lucruri pe care, din păcate, nu o să puteți să le aveți, pentru că aveți nevoie să aveți reședință în acea țară ca să puteți să vă faceți un produs financiar din locația aceea. Pe de altă parte, să nu pierdeți timp, da? Pentru că viața este prea prețioasă ca să pierdem timpul, da? Deși poate în tinerețe nu recunoaștem chestia asta sau nu ne dăm seama de chestia asta, fiindcă suntem tineri și încă nu avem floare la ureche și nu contează timpul, dar cu cât avansăm în viață, realizăm că timpul este foarte, foarte important. Și din cauza asta, dacă voi deja astăzi, indiferent acum de vârsta pe care o aveți, v-ați trezit și știți că ce doriți de la viață, ce doriți să atingeți în viața asta, care sunt lucrurile de care aveți nevoie în viață ca să trăiți o viață liniștită, ca să aveți o viață echilibrată, încercați să căutați cât mai eficient și cât mai repede soluția. Soluția perfectă nu există. Știu, suntem genul de oameni care dorim, când facem ceva, să iasă perfect. Cine nu și-ar dori chestia asta? Sună chiar utopic să iasă totul perfect în viață. Din experiența mea până astăzi, pot să vă recomand și pot să vă subliniez faptul: încercați să faceți ceva și pe urmă o să vă dați seama cum se face. În sensul în care nu există planul perfect. Planul perfect pe care poate ani de zile îl planificați ca să puneți ceva în aplicare, și aici mă pot concentra eventual și pe finanțe, da? Până când nu puneți în aplicare, nu aveți experiența, nu aveți cunoștințele necesare ca să știți că acel plan va funcționa. Cel mai important lucru este să puneți deja în aplicare ceea ce știți astăzi și pe urmă să învățați din experiență și să învățați din cele trăite și pe urmă o să vă dați seama în ce direcție trebuie să vă dezvoltați. Experiența aia vă ajută ca să luați decizii mai bune pe viitor și așa v-ați ajunge într-o zi să funcționeze și pentru voi și să vă treziți că aveți de fapt soluția deja ideală pentru voi. Dar, mare atenție, doar dacă începeți să și faceți. Și acest fenomen este valabil în orice. Este valabil în antreprenoriat. Povestesc cu mulți oameni care doresc la un moment dat să-și deschidă o afacere, care doresc la un moment dat să devină antreprenori independenți. O planifică în mărunțiși, își scriu business planuri, își fac tot felul de costuri, își fac tot felul de cursuri și de seminarii, ca într-o zi, vezi, Doamne, o să mă fac antreprenor și eu voi ști cu ce să mă ocup. Problema la foarte mulți este că acest moment ca să devină antreprenor, pasul acela în independență, vine foarte târziu de multe ori. Nu există prea târziu, e adevărat, dar există târziu.
Ce înseamnă târziu? Înseamnă că omul nu mai are aceeași energie, nu mai are aceeași deschidere mentală de care ar avea nevoie când își face o afacere. Când omul își face o afacere, indiferent ce bine au planificat-o, indiferent ce bine au ieșit cifrele pe hârtie sau planul de afacere, când începe efectiv activitatea, își va da seama că de fapt lucrurile sunt un pic altcumva. Nu total altcumva, dar un pic diferite. Și dacă lucrurile în realitate sunt diferite versus cele de caietel sau de pe fițuici, atunci e nevoie de adaptare. E nevoie să vedem și să analizăm ce trebuie să aducem, ce trebuie să învățăm, ce trebuie să luăm din alte părți ca să funcționeze totuși planul nostru. Nu să renunțăm. Principiul meu, să zicem așa, sau ce zic la foarte multă lume, pentru că din păcate sau din fericire m-am întâlnit cu foarte mulți care au dorit să-și facă o afacere, care și-au făcut o afacere, care au reușit să funcționeze afacerea și din păcate cunosc și foarte mulți cărora nu le-a reușit să funcționeze afacerea. Zic un singur lucru, să zic așa, am un motto sau un sfat. Dacă vă apucați de ceva, faceți-l. Faceți-l până ce transpirați. Faceți-l până ce, nu știu, vă iese sânge din palmă să-l faceți. De ce? Pentru că doar așa va funcționa. Nimic nu e ușor. Nimic nu pică din cer. Dacă ar fi așa de ușor, dacă ar pica din cer, cred că toată lumea ar sta numai acasă, la plajă, la piscina proprie, pe iahtul propriu și nimeni n-ar face nimica, pentru că e ușor să stai la plajă pe iaht. Ideea este că trebuie muncit, ideea este că trebuie să ne implicăm, trebuie să ne luăm timp, trebuie să facem niște lucruri care poate nu ne place, care nu este plăcut. Da, cu asta se mănâncă viața, nu doar în antreprenoriat. Pentru că întrebați-vă, mergeți în fiecare zi cu plăcere la servici? În fiecare oră cât petreceți la servici, stați cu plăcere acolo și nici nu vă gândiți, nici nu vă trece prin cap să mergeți acasă sau să stați, de fapt, la ora asta cu familia sau cu prietenii sau să faceți o altfel de activitate mai plăcută decât să stați în acel birou sub lumina artificială și să, nu știu, tastați ceva într-un calculator care, de fapt, nu aveți nicio treabă cu ea decât că vă intră un salariu la sfârșit de lună? Da. Și exact aceeași chestie se poate întâmpla și în antreprenoriat. Începeți o afacere și într-o zi vă treziți că, de fapt, nu sunteți chiar acolo unde v-ați dorit. Unde poate munciți mai mult decât v-ați planificat la început. Unde poate nu câștigați suma aia imaginară sau suma aia dorită pe care v-ați așteptat să o câștigați din acea afacere. Și atunci vine marea întrebare, ce faceți? Cum reacționați? Pentru că dacă omul este angajat, da, poate își caută alt job, dar cine știe, poate situația pe piața de forță de muncă nu este chiar roz și mâine îmi găsesc un job mult mai fain, mult mai bine plătit și mult mai ok decât ce am astăzi. Și ca antreprenor, în cealaltă direcție, există posibilitatea să zic, ok, închid afacerea asta sau nu merge afacerea asta și mă ocup de altceva. Mă duc înapoi să fiu angajat, de exemplu. Care se poate întâmpla la oricine, da? Deci nu există, să zic așa, nu putem să condamnăm pe nimeni din cauza că a încercat să devină antreprenor și se întoarce în modelul de angajat, dar secretul este că exact acele momente dificile, când îi vine unui om să renunțe, să arunce totul ce-a construit până astăzi, indiferent la ce etapă se află, să continue. Pentru că acolo este punctul ăla, acolo este nodul acela de care el trebuie să treacă. Se zice că un copil, când începe să umble, și acum observ și eu ca și părinte, cade. Imaginați-vă că un copil, un bebeluș, care începe acum să se ridice și să facă câțiva pași, cade pe burtă și rămâne pe burtă pentru restul vieții, pentru că consideră că mersul nu este pentru el sau pentru ea. Ok. Nu cred că s-a întâmplat pe planeta asta ca un om sănătos să reacționeze așa.
Și atunci mă întreb, oare de ce, când cineva începe o afacere și cade pe burtă, pentru că ceva nu iese bine, renunță și se întoarce în modelul de angajat, și anume să nu mai fie antreprenor. Este greșit. Da, societatea în care trăim astăzi ne permite să facem aceste greșeli, dar nu înseamnă că este normal să facem aceste greșeli. Și din cauza asta, recomandarea mea este că dacă începeți ceva, dacă începeți o afacere, dacă începeți un plan de investiții, dacă începeți un plan de viață pe care vreți să-l duceți până la capăt, duceți-l până la capăt. Capătul este total diferit față de ce v-ați imaginat voi acasă sau când ați început să mergeți pe acel drum, dar asta nu este greșit, pentru că și voi vă schimbați. Vi se schimbă nevoile, vi se schimbă cum vedeți lucrurile, vi se schimbă cunoștințele, experiențele și, de fapt, ceea ce iese rezultatul la sfârșit este mult, mult mai presus, de fapt, decât unde ați vrut să ajungeți de la început. Așa că vă încurajez, indiferent că ce doriți să faceți, să-l faceți. Și după ce ați început să faceți, vă veți adapta după nevoi, după situație, ca să fiți mai buni în ceea ce faceți. Și doar așa veți reuși să atingeți lucruri pe care poate mulți alții înainte voastră au renunțat, v-au descurajat, au încercat să vă împiedice sau, cine știe, nici n-au pornit niciodată. Ăsta este acum un ultimul sfat, să zic așa. Când vă sfătuiți cu cineva, fiți atenți cu cine vă sfătuiți. Acele persoane care încearcă să vă descurajeze de foarte multe ori într-un anumit plan, sunt poate persoanele greșite de la cine cereți sfaturi. Da, poate este o persoană apropiată, da, poate este o persoană de încredere, da, poate este o persoană simpatică, dar mare atenție, ce experiență are? Pe ce se bazează sfaturile lui? Doar pe niște presimțiri? Doar pe niște informații pe care poate și persoana aia le-a citit pe undeva, cine știe, în online? Asta este un pic greșit. Nu. Sfătuiți-vă cu persoane care au experiență. Un scurt exemplu, dacă eu vreau să-mi deschid o afacere, să mă sfătuiesc cu cineva care a deschis mai multe afaceri și nu cu un angajat care încă nici nu știe cum se înființează o afacere. Asta așa pentru încheiere. Așa că mă bucur mult că ați urmărit acest material. Vă aștept în următoarele mele materiale ca să primiți înștiințare pe telefon că am postat un material nou. Dacă dați aici în josul videoului, click pe clopoțel, acolo o să vă apară un clopoțel mic și acolo, dacă dați un click, o să vă apară înștiințare, notificare pe telefon că am postat un material nou. Respectiv, dacă v-a plăcut acest material, puteți să dați un like, să ajutați algoritmul YouTube-ului să ajung la mai multe persoane și să vadă și ei acest material. Așa că vă doresc o zi minunată, mult succes în tot ce vă propuneți, indiferent acum pe ce plan doriți să vă dezvoltați sau în ce direcție doriți să porniți în viață și vă aștept în următorul material unde vom povesti, bineînțeles, mai departe despre subiecte de succes, de finanțe, de dezvoltare și de toate lucrurile pozitive pe care putem noi, minunea, omul să le facă. Așa că vă doresc weekend și zi minunată. Salutare!